Prima care le primită pe ziua de astăzi este Omul de castane, scrisă de Soran Zvesi Trup. Am auzit foarte multe păreri pozitive despre această carte și am vrut să o citesc și eu. Se pare că cei de la prietenii de la Readiful mi-au făcut o surpriză frumoasă. Vă arăt și sinopsisul și vi-l las ca să-l citiți. A doua carte primită astăzi, tot de la Readiful, este Sălbaticele, tot scrisă de Rory Power. Și de aceasta am auzit tot păreri foarte bune, dar unele au fost și împărțite. Dar vreau să știu dacă e o carte chiar bună, așa cum spun unii, sau e de fapt opusul. Și la aceasta vă las sinopsisul. Știu că o să vedeți la început că era deja desfăcut, dar am vrut să văd dacă e chiar ceea ce trebuia să mi se trimită. Și e chiar ceea ce trebuie. Aceste două cărți le puteți găsi pe site-ul celor de la Readiful, lăsat în descriere. Și pe Instagram în hiperlinkul din descriere, unde vă puteți comanda și voi aceste două cărți, plus alte cărți de la alte editori cunoscute. Una este din colecția Young Adult, de acolo de la librărie, care e și o editură mică, iar aceasta este din zona crimelor, adică zona thrillerului. Vreți să vedeți cum îl desfac? Asta e chiar o carte groasă. O carte extrem de groasă. Să vedem cum este pe aici. Să vedem câte pagini are în total. 622 de pagini. Chiar dacă e o carte așa de groasă, pot să o citesc în câteva zile sau o săptămână. Acum să trecem la desfachetatul țiplei de pe cartea Sălbaticele. Iar aceasta este în colecția celor de la editura 3 din colecția Young Adult, care se găsește și la Readiful, unde o să las site-ul în descriere, unde vă puteți comanda și voi. Cartea nu e așa de groasă, are în total până în 350 de pagini. E o carte premiată cu o distincție New York Public Library din 2019. Se spune despre aceasta că e un thriller, dar poate fi și în colecția Young Adult. Vi le recomand să le comandați, că am citit și varianta PDF ale acestora. Dar speram să le am și în format fizic. Aceasta a fost tot cadoul frumos de la cei de la Readiful. Vă las site-ul lor în descriere și blogul meu în caz că vreți să vedeți ceea ce postez acolo. Pe curând!